La întrebarea pe care nu, ați dar legat pus-o de dezbaterea care a avut loc la Bruxelles, pentru că este o dezbatere pe care noi am organizat-o, ați venit neinvitați, dar n-a fost nicio problemă, ne bucurăm că ați participat la această dezbatere. Sala a fost cea mai mare sală din plen. Dar asta a fost. Ba, Da, a fost sala grupului PPE, pentru că grupul PPE este cel mai mare grup din Parlamentul European și are cea mai mare sală. Domnul Marinescu, vorbim pe rând sau nu, vorbim ca să explicăm despre ce sală este vorba. Și foarte important să vorbim pe rând ca să ne înțelegem. Nu, discutam despre discursul domnului Ponta. Nu, ați vorbit despre evenimentul de la Bruxelles pe care eu am fost unul dintre cei care l-am organizat. Și sunt unul dintre cei care foarte multe lucruri urmărit. Care nu sunt adevărate. Nu este adevărat. Deci, în primul rând, și liderul liberalilor europeni și liderul socialiștilor europeni au spus foarte clar că recomandă lui Traian Băsescu să organizeze cât mai repede alegeri anticipate și să pornească dialogul cu oamenii din piață. Asta n-ați auzit-o. A spus foarte clar că sunt îngrijorați. Da. Cum să nu? Că sunt îngrijorați de faptul că în România democrația este în pericol. Și foarte multe lucruri foarte grave pe care nu le-am auzit foarte des spuse în Parlamentul European despre un stat membru al Uniunii Europene. O sală foarte mare, plină, ochi, nu găseai un loc unde să stai, înseamnă că interesul a fost evident față de această dezbatere și eu zic că și-a atins obiectivul. Victor Ponta a mers acolo să spună ce vom face noi când vom fi la guvernare, nu ce nu face bine. Atunci era PDL-ul aflat la guvernare, că acum tot PDL-ul e la guvernare. Deci noi am mers acolo să spunem ce vom face noi și să ne asigurăm colegii din grupul ALDE și SND că noi nu vom face ca Băsescu și ca Boc. Asta a fost ideea acelei dezbateri și asta am discutat. Aici în București. Ce ați schimba în politica românească? Care sunt lucrurile pe care le-ați învățat în Parlamentul European și credeți că ar trebui aplicate și în parlamentarismul românesc, în politica românească? Cred că, în primul rând, ar trebui să învățăm că dacă mințim și spunem lucruri neadevărate, dar le spunem convingător, nu ajungem foarte departe. În al doilea rând, ar trebui să învățăm... Îmi vine în minte cazul Severin. Mai e membru PSD? În PSD n-a fost de-a doua zi. Okay. L-am dat afară imediat. Pentru că noi, spre deosebire de alții, nu girăm astfel de lucruri. În al doilea rând, aș învăța și aș încerca să aduc în România de ce a simțit nevoia mereu, asta este interesant la mine, de ce noi nu facem, nu era suficient, noi spre deosebire de alții, deci alții fac, singurii care nu fac sunt dumneavoastră. Dacă îi auzi pe liberali, noi spre deosebire de alții nu facem. Dar ce nu fac? Singurii care foarte important, cazul Severin a fost singurul caz de român de la Parlamentul European. La ceea ce se întâmplă acum, domnul Boda, pentru că ceea ce se întâmplă acum în România este un jaf incredibil. Nu sunt bani pentru spitale, nu sunt bani pentru școli, dar sunt bani pentru săli de sport în sate de care n-a auzit nici nimeni. Nu, vorbim despre România. Nu sunt bani pentru medicamente și pentru pensionari, dar primul ministru are bani suficienți încât să-și cumpere clientela politică. Despre România asta vorbim. Și noi spunem permanent că, spre deosebire de noi nu o să facem lucrul ăsta. Ceea ce am spus și la Bruxelles, ceea ce spunem de fiecare dată. Noi chiar nu o să facem. Dacă guvernele PSD din trecut au mai avut greșeli, ni le-am asumat, am plătit, am stat în opoziție, vorbim de ce o să se întâmple după alegerile de anul acesta. Acum, domnul Ivan, întrebarea dumneavoastră a fost foarte bună.